Mai avem, frate, mult până ajungem în Africa. Mai avem mult. Ia să vină și ăsta, că am văzut ceva sau mi s-a părut. E frică, dar sar. Nu. Bun. Bine că ai ajuns și tu înapoi. Uite aici, e fum. Doamne, uite fum. Oh, nu. Nu. Ok, aparent am ajuns într-un loc. Adică nu știu ce s-a întâmplat. Pur și simplu am văzut fumul și dintr-o dată parcă am auzit o lovitură și după aia m-am trezit aici. Uite o masă. Cine ești tu? Ok. Bun, hai să luăm lemn de aici. Și să ne continuăm drumul. Pentru că n-ai ce să faci, frate. Bun, deci... Da. Trebuie să facem ceva urgent ca să supraviețuim. Asta cred că e cea mai bună idee a mea. Fac un topor și a doua oară fac așa. Și vreau și o lopată. Acum o sabie. Bun. Partea aia. Și... să vedem dacă o să supraviețuim, adică apocalipsei, căci că e apocalipsă.
Oare chiar o fi real? Să vedem. Nu se știe, așa că să luăm niște măsuri de precauție. Să mergem să facem muncă ceva. Asta e cărbune? Wow! Nu mă așteptam să găsim cărbune deja de prima dată. Ok, boss. Cred că e de ajuns. Pot rezista o noapte. Aici nu știu. Pot rezista o noapte, adică în care nu prea găsesc. Bun. Haideți să căutăm măcar ceva. Nu știu că ne trebuie. Nu știu, adică eu zic că nu există apocalipsă și nu există nimic din toate astea. Adică se zice să nu crezi tot ce vezi la televizor. Da, cine știe. Ok, deci s-a făcut noapte. Și să vedem dacă într-adevăr este apocalipsa. Că v-am zis, nu știu. Pare nu văd niciun zombie sau ceva. Dar știți și voi. Cam ceva. Ce este asta? Nu cred, e real.